Bună ziua, dragii mei! Bine v-am găsit la grădinița de acasă! Astăzi o să învățăm numărul și cifra 6. Prima dată vă arăt o imagine. Este un peisaj de iarnă, iar pe zăpadă regăsim multe sănii, o mulțime a sănilor. Haideți să numărăm săniile. 1, 2, 3, 4, 5. O mulțime formată din 5 elemente. Ce cifră îi corespunde unei astfel de mulțimi? Cifra 5. Bravo, dragilor! Haideți acum să mai formăm o altă mulțime, de exemplu. Haideți să numărăm mulțimea fularelor. 1, 2 fulare, 3, 4, 5. Ce s-ar întâmpla dacă am mai adăuga unul? Am avea 6 fulare. Aceasta înseamnă că dacă unei mulțimi formate de 5 din 5 elemente am mai adăuga unul, am forma o mulțime de 6 elemente. Iar cifra corespunzătoare unei mulțimi formate din 6 elemente este cifra 6. Cifra 6, dragilor. Acum, haideți să numărăm la 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acum, revenim la imaginea inițială și vom forma o mulțime cu tot atâtea elemente cât ne arată cifra, adică cu 6 elemente. De data aceasta vom folosi oameni de zăpadă. 1, 2, 3, 4, 5. Mulțimea este formată din tot atâtea elemente cât ne arată cifra. Nu? Haideți să mai numărăm o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acum sunt 6 oameni de zăpadă, o mulțime cu toate atâtea elemente cât ne arată cifra. Acum este corect. Ce am observat? Unei mulțimi formate de 5 elemente, dacă adăugăm încă un element, formăm o mulțime din 6 elemente. Bravo, dragilor! Sper că v-a plăcut și ne mai auzim. Vă pupă, Doamna!